Dănuț și Carmen. Acum, de sărbători, vă urează mama un Crăciun fericit, multă sănătate. Să fiți uniți până la sfârșitul concursului. Dănuț, vreau să spun că din prima clipă în care am văzut-o pe Carmen, mi-am dat seama că este potrivită pentru tine. Îmi place de voi, sunteți naturali, comportați-vă în continuare la fel, iubiți-vă mult, iubește pe Carmen că merită, e o fată care mi-a plăcut de la început. Ai grijă de ea, poartă-te frumos, fii cuvincios, cum te știm. Să nu vă afecteze vorbele din afară. Să comunicați întotdeauna când întâmpinați vreo problemă. Și ai grijă, nu te lăsa provocat. Fii tu însuți și tot înainte. Fii curajos. Să fii tare, Carmen te iubește și tu ești un băiat deosebit, educat. Doamna Dorina de-abia așteaptă să vă reîntregiți și să-i faceți un nepot. Vă așteaptă mama acasă în septembrie cu o nuntă mare la Antena 1 și cu un copil după aceea. Din păcate, prietenii tăi nu au putut veni în acest moment, dar sunt alături de tine. Mi-au transmis să fii puternic, sunt foarte mândri de tine. Te urmărim non-stop pe Antena Play și chiar dacă nu ne vezi, noi suntem mereu cu gândul și cu inima alături de tine și de Carmen. Alex, bună! Ce mesaj ai pentru Dănuț? Părinte, vreau să-i zic că îmi place să ajung, dar am avut prea mult de ei. Sunt alături de el. Sper să fie totul bine acolo, bine în relația cu Carmen și multe pofte în continuare că are nevoie. Vreau să fie sezon la nunta lor, să facă nuntă. Îi urez multă sănătate, un Crăciun fericit, la mulți ani și aștept cu bine. Am grijă de mașină, Dănuț, știu că ți-e dragă. Te așteaptă să vii în septembrie să iei alta nouă. Dănuț și